Salutare tuturor, eu sunt Alex și sunt aici cu primul episod de pe acest canal, fraților. Am zis să încep cu un joculeț destul de simplu, Don't Starve, ok? Un joc în care habar nu am ce trebuie să fac, știu doar că trebuie să colectez iteme și să supraviețuiesc noaptea. Pentru că noaptea se face întuneric și monstruleții fac chestii ciudate în întuneric, ok? Asta e tot ce am înțeles. Și asta o să fac, nu? Pentru că asta trebuie să fac și doar asta pot să fac, cred. Nu, chiar nu știu. Ok, pot să fac un topor. Și aș vrea și un pickaxe, dar e ok. Uite, pot. Fă-mă ăla, așa, bun. Ok. Este un joculeț survival, ok? E survival pentru că avem viață și trebuie să ne hrănim, ok? Atâta timp cât avem viață și trebuie să mâncăm, este considerat un joc survival, bine? Mai mult sau mai puțin. Ok, avem și fluturași, căruia putem să-i dăm un topor în cap dacă, bine, dacă îl și nimeresc. Mă rog, renunț, mă dau bătut, nu cred că pot să reușesc vreodată să fac chestia asta. Putem să tăiem și copăcei și asta fac eu acum. Pentru că trebuie să mă asigur că pot să fac un foc peste noapte, ca să nu mă pape babau, ca să zic așa. Ok, hai să zic așa. Avem și o mapă aici, care, uite, se pare că aici se termină, trebuie să luăm în partea aia. În mare parte e un joc de explorat, din câte am observat eu, pentru că m-am mai jucat și eu puțin. Logic că m-am mai jucat și eu puțin, doar nu era să vin aici și să nici nu știu să joc. Așa că am mai descoperit și eu oarece chestii. Și nu înțeleg în care e faza cu armura asta. Ei zic că este o armură, eu zic că e o fustă. De fapt e o rochie. Adică uită-te și tu. The fuck? Da, eu n-aș purta chestia aia. Sincer, eu n-aș purta chestia aia, mai ales că ăsta e băiat. Ok? E băiat. Bine, dacă ar trebui să supraviețuiesc și ar fi chiar necesar să o port, tot n-aș face-o. N-aș purta o rochie, dude. Nu. Măcar o să arate mai masculin, știi, gen... Nu știu, I don't know. Chiar nu știu cum, dar fă-o să arate mai masculin. Pentru că ești un băiat. Oh, fucking shit. Ce? Ce ești, mai chestie care nu știu ce ești? Ok, te luăm așa. Strategie. Trebuie să o prindem undeva, că nu cred că pot să o ajung. Am mâncat fructele! Uite tu ce fuge, frate. Nu vreau să alerg așa după ea într-una, deci nu o să o fac. Ok. Îmi trebuie un trap ca să prind iep. Încă nu înțeleg care e faza cu animația iepurilor ăstora, doar eu văd că alergă foarte ciudat și amuzant în același timp. Adică, nu știu, e ciudat. Ok, uite, pot să fac un trap. Ba, nu pot să fac trap. Bun, acum pot să fac un trap. Mergem în partea aia. Am morcovi, da. Punem un trap aici. E imposibil să nu prind ceva aici, adică... Băi, am mâncat ăsta morcov. Băi, lasă-mă morcov, că nu-i pentru tine. Ok. Până una alta noi minăm. Nu speria iepurile. Dacă sperie iepurile te bat. Nu cred că pot. Nu speria. Bă, uite că se duce. Wait. L-am prins! L-am prins! Ia-o repede! Ia-o repede să nu scape! Am un iepure! Ce fac cu el? Am omorât iepurile, bă! Da, săracul. Nu știam că se întâmplă asta. Cred că pot să o mai pun aici. O să o pun tot aici. Și mai am un morcov. Bine că nu l-am mai mâncat și de data asta. N-am ce foame, n-am mănâncă. Crapă în tine, jegule. Mânca și iepurele. N-am mâncat încă iepurele. Ok. Băi, ne trebuie gold. Deci, din câte vedeți, momentan avem doar... Ok, hai să fac o torță. Pentru că după o să uit. Momentan avem doar unele obiecte de craftat. Și ca să le deblocăm și pe celelalte trebuie să facem o chestie de asta. Și ne trebuie gold. Și nu știu cum fac gold. Dar văd eu, adică mă descurc, băia mare, ce naiba facem noi. Băi, ești nebun cât iepuri sunt pe aici, frate. Ok,
trepul nostru e încă acolo. Bă, cred că o să-l iau de... S-a prins ceva în el. Uai, de capul meu, să vezi ce... Gata, stăm aici și vânăm, frate. Hai să omor eu pe el. Nu că... Ba, de fapt îl omor, că n-am ce să fac cu el. Uite cât e pus. Bă, nu mai am morcovi. La de-astea nu vii? Dar nici nu pot să le pun. Ok, am rămas fără morcovi, luăm treapă și plecăm. Ne vedem de drum. Hai că mergem așa în partea asta. Ok. Știți ce aș vrea eu totuși? Un foc. Vreau să fac un foc. Ok. Ar fi bun un foc. Pentru că vine noaptea. Bun. Folosim asta. Ca să ne țină puțină lumină. După care punem un foc aici. Asta ne mai trebuie și da! Cam atât și cu acest episod. Știu că a fost destul de scurt, dar având în vedere că e primul, nu prea am de gând să-l fac mai lung. Ok, păi eu am fost Alex, ăsta a fost primul episod. Până data viitoare v-am salutat, nu uitați de like și dacă v-a plăcut abonați-vă. Ceau!